să faceți jumătate de metru, nu se mai... Nu vrem să facem nimic, e pașnic, e ok. Pleacă de aici. Ei trebuie să stau aici, în fața acestei instituții, care trebuie să ne reprezinte și pe mine. Haideți să mergem. E de la procuratură. Nu aveți voie să-i târâți. Nu aveți voie să-i târâți, domnul. Nu aveți voie să-i târâți. Nu mai târâți, domnule. Dar nu aveți voie să faceți chestia asta. Nu trageți de mine, vă rog! Au mâna! Nu trageți de mâinile mele! Am tot dreptul să rămân aici, vă rog să nu trageți de mine! Abuz! Au mâna! Pare normal să faceți asta? V-am dat buletinul să mă legitimați pe loc! Nu aveți dreptul să faceți asta! Nu încălcați drepturile, domnule! V-am dat buletinul, legea scrie cum să mă legitimați pe loc! Am tot dreptul să fiu în fața unei instituții publice! Abuzați de mine și mă încălcați drepturile! Abuz! Uitați-vă ce fac oamenii ăștia! Îmi încălcați drepturile, domnule! Am votat frumos și vrea un pic mâinile. Au mâna! Deci nu vreau să mâna! Au mâna! Au mâna! Să rupesc piciorul! Au mâinile! Au! Haideți și dați. Ce treabă aveți cu mine? Domne, nu aveți voie să faceți așa ceva! Nu aveți cu mine! Nu, îmi pare foarte rău, nu mi-a cerut buletinul, nimic. Nu, îmi pare, nu! Lasă capul în tot! N-aveți dreptul să puneți mâna pe aparatul meu! Nu desfaceți, stați un pic. Nu, dacă tăiați alea, se desfac picioarele. Nu pot să cobor. Dacă se desfac picioarele, o să pic. Nu, vă rog frumos, nu trageți, o să pic. Nu are cum, înțelegeți-mă, credeți-mă pe cuvânt că nu aveți cum să mutați asta.